Fiți binecuvântați de Domnul care a făcut cerurile și pământul. Această înregistrare este în primul rând este pentru Biserica Elim din Prisma, pentru încurajare, pentru ca să ne întărim în credință în vremurile care Dumnezeu ne-a îngăduit să trecem prin ele. Îi mulțumim lui Dumnezeu că ne-a binecuvântat, ne-a păzit în acest moment, ne-a ocrotit sufletele noastre cu pace și ne rugăm în continuare ca paza lui Dumnezeu să fie peste noi. Aș vrea să vă spun că Dumnezeul nostru trăiește, Dumnezeul nostru este viu și Dumnezeul nostru face minuni. Și ne-a chemat la această umblare prin credință cu El. Această umblare prin credință cu El implică mai multe aspecte ale trăirii noastre cu Dumnezeu. Și unul dintre aspecte implică chiar trecerea prin încercări. Dumnezeu ne trece prin încercări, scopul lui Dumnezeu prin încercări este ca această credință care a pus-o El în noi să crească, să se maturizeze și să fie o credință puternică, ca Dumnezeu să se poată să se mândrească cu noi, cu credința care Dumnezeu a sădit-o în noi și care a început să crească. În această perioadă de timp, Dumnezeu ca familie ne-a trecut printr-o experiență cu El și poate n-ați auzit toți, dar cumnatul meu care este în Spania, Lucian Georgiu, care este păstor la biserica din Benidorm, acum 3 săptămâni în urmă a primit o răceală la plămâni, o pneumonie, cum s-ar spune. A lucrat afară, acolo în Spania este încă rece și la început a fost o răceală la plămâni, o aprindere plămâni simplă. Când a primit această veste, i s-a spus să stea acasă, să stea izolat, că va trece și totul va fi bine. Au stat o săptămână jumate, au stat în casă. Sora mea, soția lui, a început să se simtă bine, s-a dus febra, s-a dus toate lucrurile, au venit la normal, însă cumnatul meu a fost din ce în ce mai rău. A început să facă febră mare, a început respirația să fie tot mai grea și într-un târziu a decis să meargă la doctor să vadă care e problema. Când a ajuns la doctor, a fost internat, i s-a spus că va face analize să vadă care e problema cu el, i-au făcut analize la plămâni, analizele au ieșit chiar foarte bune, încă ne-am mirat de ce face febră, dar a trebuit să fie intubat. Datorită că n-a mai putut să respire, i s-a introdus niște pipe-uri în plămâni, pipe-uri de plastic în plămâni, și ca să nu îi strice gâtul, l-a adormit. O adormire continuă pe mai multe zile. Sau comă, induction in comă. În această perioadă de timp ne-am rugat cu familia Cornea, familia Georgiu Lucian, familia lor din Spania, familia lărgită. Cumnatul meu face parte din mai mulți frați și surori. Și am stat înaintea Domnului în rugăciune cu familiile noastre. Ne-am întâlnit cu cei din Australia aici, cei care ne-am putut uni în rugăciune, grupul de rugăciune, și am stat înaintea Domnului. Și după mai multe zile de stat în comă, medicii au văzut că începe să meargă spre bine. A început să respire normal, a început să-i taie tot mai mult din medicamentele care erau puse ca să-l adormă și după câteva zile întregi, cumnatul meu și-a revenit, este în salon, este foarte fericit când cei de la doctori au auzit și au văzut rezultatele lui, s-au bucurat, au aplaudat, au spus că a fost prima persoană care care a venit la viață de la intubație. A fost o bucurie. Biserica din Benidorm s-a rugat copiilor, cei din România, și Dumnezeu a ascultat rugăciunea. Ne bucurăm că Dumnezeu ne-a ascultat această rugăciune. El este tată la 4 copilași. Ne-a rugat Domnului că acești copilași încă mai au nevoie de sprijin, de ajutor din partea lui ca tată, și Dumnezeu a ascultat rugăciunea. Vreau să vă spun că Dumnezeu este Dumnezeu care ascultă rugăciunea. Această epidemie încă poate n-a ajuns la cote mari în Australia, dar nu știm ce va aduce ziua de mâine. Și aș vrea ca în acest context să ne punem toată încrederea în Domnul
Și dacă careva dintre noi din Australia va avea această boală, va primi această boală, să ne rugăm, să mijlocim că Dumnezeu ascultă rugăciunea. Dumnezeu ascultă rugăciunea celor neprihăniți, celor care trăiesc neprihănire și sfințenie, celor ce au credință și celor care se încred în Domnul și trăiesc viața lor lângă Domnul. Și Dumnezeu ascultă rugăciunea acestor oameni. De aceea, cei care stau în neprihănire, care cred în puterea lui Dumnezeu, noi avem garanția că Dumnezeu ne ascultă rugăciunea. Aș vrea să am un mesaj pentru Biserica Elim din Prisma în câteva minute, care le avem la dispoziție. Și aș vrea să citesc câteva versete. Din Evrei, capitolul 10, versetul 35. Să nu vă părăsiți, dar încrederea voastră care o așteaptă o mare răsplătire, căci aveți nevoie de răbdare, ca după ce ați împlinit voia lui Dumnezeu să puteți căpăta ce v-a fost făgăduit. Încă puțină, foarte puțină vreme și cel ce vine va veni și nu va zăbovi. Și cel neprihănit va trăi prin credință. Dar dacă dă înapoi, sufletul meu, spunea Dumnezeu, Domnul Iisus, nu găsește plăcere în el. Noi însă nu suntem din aceia care dau înapoi ca să se piardă, ci din aceia care au credință pentru mântuirea sufletului. Aș vrea ca în această perioadă a vieții, pentru fiecare familie să fie o apropiere de Dumnezeu. Dumnezeu ne-a pus timp la dispoziție. De multe ori veneam acasă obosiți și nu puteam, probabil poate ca familie, nu aveam timp să ne facem timp pentru familie, pentru copii, pentru închinarea din familie, pentru citirea zilnică a Cuvântului lui Dumnezeu. Și acum Dumnezeu a adus aceste vremuri ca să ne facem timp de El. Și în acest context, în acest timp, trebuie să ne dăm seama că promisiunea lui Dumnezeu rămâne aceeași. Domnul Iisus Hristos, ceea ce a promis, rămâne aceeași. Și cuvântul Domnului Iisus Hristos a fost acesta. Încă puțină vreme, foarte puțină vreme, și cel ce vine va veni și nu va zăbovi. În mijlocul acestei pandemii, noi trebuie să ne aducem aminte de vorbele Domnului Iisus Hristos, că Domnul Iisus Hristos vine și nu zăbovește. Și în vederea venirii Lui, noi trebuie să fim pregătiți, noi trebuie să ne pregătim și această vreme e o vreme prielnică pentru copiii lui Dumnezeu să se pregătească. Spunea cuvântul Domnului că cel neprihănit va trăi prin credință. Avem nevoie în această vreme de Duhul lui Dumnezeu, de Duhul Sfânt, ca să putem fi plăcuți înaintea lui Dumnezeu și Duhul Sfânt, ca să rodească noi roada Duhului Sfânt, să ne ajute la modelarea caracterului, la transformarea noastră în asemănarea cu Domnul Iisus Hristos și avem nevoie de credință ca să biruim și să ducem războaiele lui Dumnezeu. Fără credință nu putem să biruim. Și în acest domeniu vreau ca Dumnezeu pe fiecare să ne crească. Dumnezeu vrea să ne crească în credință, să fim niște oameni puternici, însă în credință nu poți crește de la nivelul 1 la nivelul 10 sărind peste celelalte trepte. Și eu cred că Dumnezeu în această perioadă, treaptă cu treaptă, să ne rugăm ca Dumnezeu să ne crească în credință, credința noastră să fie mai mare, mai mare, mai mare și dependența noastră de Dumnezeu să fie la fel progresivă. Spunea Apostolul Pavel că dacă trăim prin Duhul, să și umblăm prin Duhul. Adică dacă viața noastră spirituală este prin Duhul Sfânt, atunci și umblarea noastră până va veni Domnul să fie tot prin Duhul. Însă această umblare este prin Duhul și prin credință. Duhul Sfânt al lui Dumnezeu antrenează această credință, activează această credință în noi și prin dorința de a umbla zilnic cu Dumnezeu, această credință devine tot mai mare, tot mai mare. Aș vrea să citesc câteva versete din Psalmul 84, unde se arată foarte frumos, arată foarte clar cum crește credința noastră, cum poate să crească această credința noastră. Și spune cuvântul Domnului, Psalmul 84, versetul 5, 6 și 7. Ferice de cei ce își pun tăria în tine, în a căror inimă locuiește încrederea. Când străbat aceștia valea plângerii, o prefac într-un loc plin de izvoare și ploaia timpurie o acoperă cu binecuvântări. Ei merg din putere în putere și se înfățișează înaintea lui Dumnezeu în Sion. Uitați ce minunat spune cuvântul Domnului, că pentru cei care își pun tăria lor în Domnul, este ferice de ei. În această vreme, dragi frați și surori, să ne punem toată tăria noastră în Domnul,
Să nu ne mai bizuim pe ceea ce noi putem face, pe ceea ce mintea noastră ne poate ajuta, ci să ne pui tot sprijinul nostru, toată tăria noastră, de unde ne vine rezultatul nostru, de unde ne vine izbăvirea noastră, să fie Domnul Iisus Hristos. Este minunat să spui tăria în Domnul, pentru că după ce ai învățat să spui tăria în Domnul, să te încrezi în Domnul, în inima ta va fi copleșită de încredere. Vedeți, inima omului de multe ori tremură în fața necazurilor, în fața problemelor, în fața greutăților. Și cuvântul Domnului, chiar și de poporul Israel, spunea că n-avea o inimă tare încrezătoare în Domnul. Oricând tu îți spui în mintea ta că ajutorul tău este numai de la Domnul, atunci inima ta va fi o inimă tare încrezătoare, inima ta nu va tremura la diferite vești. Vedeți, Dumnezeu nu ne-a promis că ne va scuti de necazuri. Cuvântul Domnului peste tot ne vorbește, în lume veți avea necazuri. Nu de mult citeam în Petru de încercarea de foc care a venit peste copiii lui Dumnezeu. Ca și copiii lui Dumnezeu vom trece și nu vom fi scutiți de necazuri. Este foarte important să știm și să avem acea pace și acea liniște în necazuri. Și acest cuvânt care l-am citit în Psalmul 84 vorbește de cum, dacă am învățat să ne punem tăria și toată încrederea în Domnul Iisus Hristos, în inima noastră va locui încrederea, adică credința lui Dumnezeu, credința că Dumnezeu ne scapă. Dumnezeu poate să ne scape, dar chiar dacă nu ne scapă, Dumnezeu tot este Dumnezeu și noi tot în El am crezut, pentru că noi credem și ne-am pus încrederea în El pentru viața veșnică. Dacă va fi dintre noi cineva să treacă la cele veșnice, noi avem credința și încrederea că noi ne-am pus încrederea în viața viitoare, în mântuirea lui Dumnezeu care va veni. Dar uitați ce spune cuvântul Domnului. Cei ce își pun încrederea în Domnul și își pun tăria în Domnul, inima lor va fi o inimă puternică. În inima lor va locui încrederea. Și acești oameni când străbat valea plângerii, adică probleme, necazuri, încercări, ei o prefac această vale a plângerii într-un loc plin de izvoare. În vremea de astăzi, lumea este tulburată, lumea nu are pace, nu are liniște, lumea își pune măști pe față, lumea vrea ca să nu cumva să fie contaminați cu această boală, se spare, le frică la oameni, la lume de moarte. Însă copiii lui Dumnezeu, care odată ce și-au pus în mintea lor că tot ajutorul este din mâna Domnului, a coborât Dumnezeu prin Duhul Sfânt, coboară încrederea și pacea și liniștea în inima lor și apoi în mijlocul încercării, în mijlocul necazurilor, în mijlocul bolii, ei în mijlocul încercării, starea lor este o stare de laudă și de bucurie. Uitați ce spune, când străbat aceștia valea plângerii, ei o transformă, acest timp îl transformă într-un loc plin de izvoare. Și aceste izvoare sunt izvoare de cântare, izvoare de proslăvire, de rugăciune. Acești copii ai Domnului care s-au încrezut în Domnul, ei încep să laude pe Dumnezeu, ei încep în această perioadă să-i cânte lui Dumnezeu, să-L slăvească, să-L mărească, pentru că Dumnezeu a coborât în inimile lor acea încredere nezguduită în El și în puterea Lui. Și apoi, uitați ce spune cuvântul Domnului. Și ploaia timpurie o acopere cu binecuvântări. Acum eu vă întreb, cine dă ploaie? Așa e că Dumnezeu dă ploaie. Dumnezeu dă ploaie și Dumnezeu dă ploaie timpurie și târzie. Uitați, odată ce ne-am pus încrederea în Domnul și ne-am pus tăria în Domnul, a coborât această încredere în noi și această încredere în noi este umblarea prin credință în fiecare zi. Noi umblăm prin credință. Dacă trăim prin Duhul, să și umblăm prin Duhul și umblarea prin Duhul este umblare prin credință. Umblăm prin credință, când trecem prin necazuri, prin încercări, prin boli, chiar prin moarte, noi nu ne pierdem nădejdea și valea aceasta a plângerii se transformă într-un loc plin de izvoare, în laudă, în închinare, în proslăvire la adresa lui Dumnezeu, pentru că noi suntem tare încrezători că Dumnezeu în care ne-am pus încrederea, El ne poate izbăvi. Și chiar dacă nu ne va izbăvi, noi vom trece la El. Pentru că de multe ori noi ca și creștini spunem, vie împărăția ta, facă-se voia ta. De aceea noi în mijlocul încercării îl putem proslăvi și îl putem glorifica pe Domnul.
apoi, în urmă, la această vale a plângerii, în urmă ce lăudăm pe Domnul, îl slăvim, îl proslăvim, chiar în încercare, chiar în această vale a plângerii, chiar în mijlocul acestei pandemii, spune cuvântul Domnului că Domnul trimite ploaia timpurie și această ploaie timpurie este acoperită de binecuvântări. În urma umblării cu Dumnezeu, în urma umblării cu Dumnezeu, Dumnezeu lasă binecuvântare în viața noastră. Umblarea aceasta prin credință, de multe ori, când m-am gândit să vorbesc despre această umblare prin credință, umblarea cu Dumnezeu, umblarea prin credință, m-am gândit la Petru, când Petru stă înaintea Domnului Iisus Hristos, Domnul Iisus Hristos este umblă pe mare și Petru spune: Doamne, dacă Tu ești, poruncește-mi să vin la Tine. Și Domnul i-a spus: vino la mine, vino la mine. Și Petru sare din parcă și a făcut un pas, și un pas, și un pas. Și la un moment dat s-a uitat la valuri și s-a uitat la valuri și a văzut că el a început să se afunde în jos. Și a strigat la Domnul Iisus Hristos după ajutor. Și Domnul Iisus Hristos l-a scos și a spus: puțin credinciosule, în umblarea aceasta cu Domnul Iisus Hristos, Dumnezeu să ne binecuvinteze și să ne întărească. Credința aceasta mare este o credință care crește. Și ea crește prin lucruri mici. De multe ori ne rugăm: Doamne Dumnezeule, vrem să vedem umblarea prin credință, să umblăm cu Tine. Această umblare prin credință, Dumnezeu ne ia de mână și Dumnezeu ne duce prin foc. Dumnezeu ne duce prin ape, Dumnezeu ne duce prin încercări, Dumnezeu ne duce prin lipsuri. Umblarea cu Dumnezeu nu este o umblare cu toate nevoile satisfăcute și o umblare foarte ușuratică. Dacă vrem să experimentăm această umblare cu Dumnezeu, va trebui să știm că umblarea cu Dumnezeu implică de multe ori Dumnezeu să ne coboare până la temeliile pământului, jos de tot. Ca Dumnezeu să-și mărească slava și numele Lui prin noi, Dumnezeu va trebui să ne duce și prin văi adânci și pe dealuri. Asta e umblarea cu Dumnezeu. Și aș vrea ca Dumnezeu, ca biserică, prin puținele experiențe care le-am avut cu Dumnezeu, îi mulțumesc lui Dumnezeu că am văzut că Dumnezeu mi-a ascultat rugăciunea, Dumnezeu a ascultat rugăciunea familiilor noastre, Dumnezeu ne-a răspuns. De fiecare dată când l-am chemat, Dumnezeu ne-a răspuns și am văzut după zile, după luni, după săptămâni, că Dumnezeu ne-a răspuns. Ori această umblare cu Dumnezeu, Dumnezeu ne crește încet, ca să ajungem și să ajungem să potrivim acolo unde El vrea să fim și să potrivim. Dumnezeu să ne binecuvinteze ca biserică, să ne punem, cum a spus în acest psalm, să ne punem tăria, toată tăria, de unde ne vine și puterea și ajutorul ne vine de la Dumnezeu care a creat cerurile și pământurile, ne punem încrederea în El, inima noastră este pătrunsă de credință, îl lăudăm în mijlocul necazurilor și credem în Domnul că acolo unde vrea El să ne treacă, e cel mai bine și Dumnezeu în urma necazurilor și încercărilor va clădi credință, putere, dragoste, iubire și să fim folositori, ca omul lui Dumnezeu, oamenii lui Dumnezeu să fie folositori pentru orice lucrare bună. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin.